amintire. Căut Lioco. Amintire vagă. Uite ce bulgăre uriaș, mamă! Rămâi în apropierea casei. Bravo, îngeraș! Poftim, încă mai ai coșmaruri? Da, tot revin din când în când și culmea e că sunt mereu aceleași. Dar nicio grijă, m-am obișnuit. Nu, Elita, nu de coșmarurile tale îmi fac griji. Ți-am spus, nu e mare scofală. Yumi nu va pleca de sărbători, iar eu rămân aici ca să fiu cu ochii pe Xana, nu-ți fă griji. Nu-mi pasă de Xana, dar nu-mi place ideea că te las aici singură. Îi spun tatălui meu că rămân aici. Nu, nici vorbă, trebuie să-ți petreci sărbătorile cu familia. Pentru mine nu e același lucru. De sărbători tata e mai stresat ca niciodată și mama e aproape isterică de asta. Prefer să rămân și aici. Și eu, surorile mele mă enervează. Anul trecut m-au închis în baie doar pentru că li s-a părut amuzant. Serios? Înseamnă că sunt mai rele ca fratele meu mai mic. Credeam că sunt mai mari ca tine, Od. Sunt și sunt și mai înalte. Asta e problema. Hei, Ulric, nu e mașina tatălui tău? Spectacolul trebuie să continue. Ne vedem în curând, prieteni. Forța să fie cu tine. Salutare. Nu e mult timp. Încearcă să te distrezi. Uite-l pe tata. Elita, ești sigură că... Haide, grăbește-te, nu voi fi singură. Kiwi îmi va ține de urât. Bine, la revedere deocamdată. În legătură cu kiwi, să nu-i dai brânză. Îi provoacă gaze și sunt foarte puternice. Mersi mult. Bună, tată! Cu bine! Văd că încă țirosești timpul cu adunătura aia de pierde vară. Văd că nu ți-ai luat pastila de fericire. Ulric! Prietenii tăi par a fi de treabă. Da, îmi plac mult. Sunt tovarășii mei. Acea fată cu păr roz e Elita, cea despre care vorbești mereu. E foarte drăguță și am impresia că te place. Trebuie să plec, am promis mamei că o ajut la curățenie. Bine, pe curând, Yumi. Elita, nu vrei să petreci sărbătorile cu noi? Îi sun pe părinții mei? Nu v-aș deranja, mi-ar prinde bine niște timp singură. Păi, dacă ai nevoie de ceva, sună-mă. Bine, sărbători fericite. Oh, ce drăguț e! Ce nume să-i dau? Ce spui de domnul Puc? E numele unui spirituș? Îți place? Da, mulțumesc, mamico. Ești foarte tăcut, fiule. S-a întâmplat ceva? A? Nu, nu e nimic. Mă gândeam la altceva, atâta tot. Mai dezamăgit ca de obicei. M-am gândit că după discuția de luna trecută vei încerca măcar să faci un efort. Însă nu am văzut nicio îmbunătățire și în plus ai o grămadă de absențe nemotivate. Și ți se pare și amuzant. Hmm?
aici, în Lioco? Nu ești în rețea? Oh, s-a blocat! Oh. Yumi, mă poți ajuta puțin? De îndată ce-mi sun prietena! Telefonul mai poate aștepta, vreau să mă ajuți chiar acum. Dacă nu, nu voi reuși să termin treaba la timp. Dar ai la dispoziție o săptămână. Tatăl tău nu ridică un deget să mă ajute, deci o săptămână nu mi-e de ajuns. A? Ce am mai făcut de data asta? Nu avem mult timp. Dar pentru ce? Îți trimit coordonatele. Ne vedem în câteva clipe, dragă. Ne vedem în câteva clipe, dragă. De simulare? Dar cum e posibil? Avem atât de vorbit și atât de puțin timp. Credeam că te-am pierdut în rețea. Să mă pierzi? Nu, draga mea. Atunci când Xana a distrus Lioco, am reușit să scap. Vreau să-ți dau niște informații, dar mai întâi îmi doresc atât de mult să te țin în brațe. Dar cum ai... Am creat acest balon de simulare pentru ca în sfârșit să pot... E fantastic! Totul e exact la fel. Da, balonul acesta ne va permite să facem multe lucruri. Vom putea în sfârșit să petrecem o seară împreună. Aita, haide, răspunde odată! Haia! Ce cauți aici? Ieși! Îl sun pe Ulrich. Să-ți vezi de treabă. Eu te-am întrebat ceva despre Mili? Da, Jeremy? De cât timp? Poate i s-a descărcat telefonul, atâta tot. Vreau să te rog să verifici. Ține-mă la curent, bine? Tată... Mi-am uitat laptopul la cămin și am prins ideea, Jeremy. Nu cumva laptopul tău are părul de culoarea roz? A? Știi? Te înțeleg. Și eu am fost îndrăgostit. Serios? De cine? De cine? De mama ta. Ah, traficul e groaznic. Dacă te enervezi, nu ajungi acasă mai repede, dragă? Tu ești Jeremy? Ești sigur? Da, cred că s-a întâmplat ceva. Bine, îi spun și ne întâlnim știi tu unde. Orice e mai distractiv decât asta. Ulrich, unde te duci? Să iau puțin aer și să-mi dezmorțesc picioarele. În plus, ajung mai repede pe jos. Pe curând! Od, Aelita nu răspunde la telefon. Ne vedem la fabrică. Bine, vin de îndată ce le spun alor mei. Ce faci? Te îmbarci al sau nu? Așteaptă puțin. Alo, Adel, sunt eu. A? Oh, scuze, Polin. Hei, ascultă, crezi că ai putea să o rogi pe Elizabeth să-i spună lui Mary, să-i zică lui Louis că ar trebui să le spună mamei și lui tata că pierd avionul? A? Cum adică să le spun singur? Alo? Bine, schimbare de plan. Iată ce înseamnă să ai surori. Aelita? Te aștept aici, în Lioco? Atâta timp cât Xana nu e învins, nu mă pot rematerializa. Dar tu totuși ar trebui să poți să-ți eliberezi tânărul tău prieten. Cum spui că-l chema? William. Da, sigur. Îi voi trimite un program lui Jeremy prin supercomputer. Apropo, cum evoluează lupta voastră cu Xana? Îl vânăm prin rețea cu ajutorul navei noastre virtuale, Skid Vladimir.
Skid Bladnir. Ce nume ciudat. Dar, tată, cunoști numele? E din cartea de legende vikinge pe care mi-o citai în fiecare seară. Da, desigur, Skid Bladnir, cum am putut să uit? Mulțumesc, tată. Yumi! Ha? Grăbește-te, Jeremy, Aelita s-a virtualizat în Lyoko. Poftim? Dar de ce a făcut asta? Tatăl ei a cerut asta. S-a întâmplat ceva, scumpa mea. De ce mi-ai cerut să vin în Lyoko, tată? Pentru că voiam să te văd. A trecut atâta timp. E periculos. Xana ar putea ataca oricând. Nu și când sunt cu tine. Știi? Când am spus că totul e exact așa cum îmi amintesc, vorbeam serios. Mă bucur că-ți place. Voiam să te simți ca și cum ar fi casa ta, casa noastră. E adevărat, totul e aici, nu lipsește nimic, cu o excepție. A, da? Și anume? Mama. Dar... amintește-ți, draga mea, mama ta a dispărut. Da, și vreau să o văd mai mult decât orice. Și tu știi asta, ai știut mereu. Și cum ești un perfecționist, ai fi creat-o aici, în balonul de simulare. Desigur asta, dacă nu cumva, nu ești tata. Aelita! Stai departe de mine, Xana! Salut, Aelita! Ceva nu miroase bine. Dar dacă chiar Hopper a contactat-o pe Aelita? Xana ne-a mai făcut astfel de farse. Nu cred că Hopper și-ar pune în pericol propria fiică. Aelita e undeva în sectorul de gheață. A? Într-un balon de simulare? În ce? O copie a lumii reale, un fel de canal fantomă. Aelita a căzut într-o capcană. Pregătește-te, du-te acolo chiar acum. Renunța, Aelita, nu mă poți învinge. Asta crezi tu? Ce mai aștepți? Du-te după ea. Transfer Yumi. Scanare Yumi. Virtualizare. Jeremy, nu am aterizat în balon. Știu, nu te pot virtualiza direct în el. Va trebui să găsești un mod de a intra acolo. Ai idee cum? Nu, dar dacă mă întrebi, Xana probabil că nu are chef de musafir. Cu siguranță, a lăsat și niște pastici la ușă. Ai grijă, Yumi, tocmai ai pierdut 20 de puncte vitale. Ați picat la țanc. Duceți-vă direct la camera de scanare. Yumi și Aelita au mari probleme. Bine, dar ne spui despre ce-i vorba? Vă zic mai târziu. Acum duceți-vă. A? Nu ai scăpare. Balonul acesta e închisoarea ta. Virtualizare. Super salt! Îmi pare bine să te revăd. Cum a fost vacanța ta? Scurtă, dar mă bucur că m-am întors. Unde-i Aelita? Undeva în acel balon. Oh, de ce vrea să se remarce? Săgeată laser! Renunța, Aelita! Bine, ai câștigat, William. Nu! Nu contează, ai pierdut oricum. Încă nu.
Balonul de simulare a dispărut. Ajutați-o pe Aelita, rapid! Bine, ne poți chema și niște taxiuri? Imediat! Un bloc! Ce-a fost, Jeremy? Un bloc! Hai să deblocăm situația! Aelita, e prioritatea noastră! Am plecat! Pisici de aer! Atacați! Atenție, pisici de aer! Vrei să pleci? Chiar te rog! Ajutor! Ajutor! Aelita, nu! E prea departe, e mai bine să o retragem! Nu-mi vine să cred! Nu! Nu se poate, nu, Aelita! Yumi, am pierdut-o pe Aelita! Bine, Romeo, pentru asta vei plăti scump! Super cum! Acum ce mai face? Parcă ar aștepta ceva. Nu știu, dar fără Aelita totul s-a terminat. Einstein, se întâmplă ceva ciudat. Da, stai puțin, cred că încep să-mi fac o idee. Victorie! Hei, asta ce mai e? Exact ce credeam, am avut dreptate. Foc! Jeremy, Xana încearcă să distrugă un fel de balon strălucitor. Ce ne facem? Protejați-l! Acel balon e Franz Hopper. Eu mă ocup de William. Bine, eu mă ocup de blocuri. Super fum! Pare că a lăsat ceva în urmă. Da, așa e, a lăsat-o pe Aelita. Tati! Săgeată laser! Îmi pare bine să te văd, prințesă. Hopper pierde energie. Doboară acel bloc și cât mai repede. Facem tot ce putem, Einstein. Câmp energetic! Super fum! Totul s-a terminat. Tati, trebuie să pleci cât mai repede! Thank you.
că ne-ai speriat ar fi prea puțin, prințesă. Da, vrea cineva să te vadă. Hai să mergem. Sincer, eu sper că de data asta ne va pune și pe noi la curent. E destul de clar. Iar începe. Știți, atunci când Lyoko a fost distrus, Hopper nu a fost pulverizat în toată rețeaua. A reușit să scape. Deci a dispărut intenționat? Categoric, pentru a scăpa de Xana. De aceea încearcă mereu să o arunce pe Aelita în marea digitală. Știe că e singurul lucru care l-ar convinge pe Hopper să iasă din ascunzătoare. Pentru a-l distruge. Atâta timp cât tata trăiește, va fi o amenințare pentru Xana. Și prietenul nostru Xana știe. Păi, până să scăpăm de Xana, ce-ar fi să ne dăm cadourile? Am spus că vom aștepta până după vacanță. Da, știu, poftim, Einstein. Xana ne-a obligat să ne întoarcem mai repede. Deci de ce să mai așteptăm? E grozavă, Od, mulțumesc mult, dar ce-ar trebui să fac cu ea? Absolut nimic, și ăsta-i tot farmecul, nu? Nu-ți deschizi cadoul? Nu, în Japonia nu desfaci cadoul în fața persoanei care ți l-a dat. Mulțumesc, Jeremy. Și asta nu e tot, Aelita. Diseară vii acasă la mine. Părinții mei vor să stai la noi de sărbători. Dar nu vreau să-i deranjez. Nu e niciun deranj, ei au insistat. Îți dau camera mea și eu dorm în sufragerie. Avem o canapea confortabilă. Dar Xana? Știi, și lui Xana i-ar prinde bine o vacanță. La ce te gândești? La tata. Când m-a salvat chiar și în forma sa virtuală, i-am simțit prezența. Parcă mă ținea în brațe.